Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor, atât celor care sunteți poate pentru prima oară pe acest canal, cum de asemenea și pentru dragii mei abonați, tuturor bine ați venit pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Eu sunt Nina și, ca de obicei, mă bucur să vă am alături la fiecare lectură. Azi voi face lectura generală pentru luna iulie, așa că dacă aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, puteți completa această lectură cu vizionarea celorlalte zodii, care pot reprezenta pentru voi ascendentul, luna sau Venus și de unde voi puteți culege informații care vă putea interesa. Așa că, de început, am ales să încep cu un pachet de cărți de oracol, care se numește Frunze de Ceai. Și avem aici luna iulie, pe care o vom pune aici. Cei care sunteți abonați sau care mi urmăriți lecturile, știți că am mai făcut lecturi cu acest pachet de cărți. Haideți să vă arăt, sunt 200 de cărți aici. Da? Și cum autoarea, chiar ea, indică să le punem într-un săculeț și de aici să extragem cărțile, eu nu am decât să mă conformez, pentru că altfel nici nu puteam să le amestec. Și voi scoate câte o carte pentru fiecare săptămână a lunii iulie. Să vedem în mare cam despre ce ar fi vorba, nu? În această lună pentru voi. Avem prima săptămână, a doua săptămână, a treia săptămână și încă o carte. Să găsim încă o carte. A patra săptămână. Bun, dragilor, haideți să vedem prima săptămână din iulie, ce vine pentru dragii mei scorpioni. Se pare că prima săptămână vine cu un pic de criză financiară, cu, cred că e rac, nu e mai bine zis, cum îi spune, Doamne, tot o rudă a racului. Cert este că vine cu un pic sau te prinde un pic într-o criză financiară. Eu aș zice cumva, posibil pe partea asta financiară, lucrurile să se miște un pic mai greuți. În a doua săptămână avem balena. Se pare că o să-ți faci griji pentru nimic. Exact așa îmi pune aici cu balena. Este foarte interesant. Voi sunteți o zodie de apă. Și avem și prima săptămână și a doua săptămână reprezentată de două animale, una mai mare, una mai mică, dar două animale care au ceva de văzut cu acest element, cu apa. Deci s-ar putea ca grijile pe care tu ți le faci vis-a-vis de aceste mici crize financiare, e posibil să nu fie de o anvergură atât de mare pe cât o gândești tu. În a treia săptămână avem, cred că e baston și vine cu un avertisment. Ar trebui să ai un pic, să acorzi mai multă atenție sănătății tale. Ascultă semnalele care ți le dă organismul. Eu aș zice că unii dintre voi, nu știu, probleme probabil la nivel de pelvis, posibil, sau la nivel osos. Așa că ar trebui să acordați un pic de atenție, nu știu, faceți-vă ceva analize sau vizitați un doctor, un specialist, în cazul în care vedeți că organismul dă niște semne. Nu le ignorați. În a patra săptămână avem turnul, care ne vorbește de o fundație foarte solidă și un succes care va veni către tine datorită efortului pe care tu l-ai depus. Poate că unii dintre voi, nu știu, sunteți într-o
Ați depus foarte mult efort să realizați ceva important pentru voi. Și asta nu ați făcut-o de ieri de azi, probabil că va lua ceva timp. Un timp destul de îndelungat și se pare că ați reușit într-un sfârșit, veți reuși cel puțin în a patra săptămână din iulie să aveți acea fundație, acea bază solidă și să obțineți într-un final succesul după tot efortul pe care voi l-ați depus. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce energii, ce mesaje, ce sfaturi vin pentru zodia Scorpion în luna lui iulie. Mesaje pentru zodia Scorpion, energii, sfaturi care vin în luna lui iulie. Haideți să vedem. Și avem regele de spade, steaua, pajul de bute, marea preoteasă și asul de cupe. Ce frumos! Haideți să vedem situația actuală. Avem un rege de spade. Ne vorbește foarte mult de partea asta a comunicării raționale, logicii. Nu știu dacă unii dintre voi poate aveți pe lângă voi persoane din zodii de aer, Gemeni, Balanță sau Vărsător și care, nu știu, poate își impune punctul de vedere într-o manieră, să zic așa, nu foarte plăcută, într-o manieră destul de autoritară și destul de rece, percepută cel puțin de către voi destul de rece. Dacă nu vorbim de o persoană și vorbim de o anumită situație, aici vorbim de un intelect foarte puternic, de niște emoții pe care poate reușești să le ții sub control. Ne vorbește foarte mult de seriozitate și de faptul că anumite sentimente cumva nu ar trebui să îți influențeze anumite decizii care îți cer să fii ferm și să fii rațional. Poate că unii dintre voi, nu știu, au vreun părinte foarte autoritar, care nu prea suportă să se încalce anumite reguli, sau poate chiar voi să fiți într-o perioadă în care voi să fiți un pic mai autoritar și cumva să nu prea țineți cont așa de sentimentele celorlalți. Tot regele de spade, pentru că e situația actuală, ne poate vorbi poate de cineva de la locul de muncă, care te deranjează. Poate să fie un șef, un coleg, o colegă, care cumva nu prea pune preț pe problemele tale personale și comportamentul pe care îl are, logic, te cam supără. Tu fiind o zodie de apă și la tine sentimentele, emoția sunt lucruri importante. Ce ar mai putea să fie? Cumva, poate unii dintre voi, dacă vreți să schimbați poate locul de muncă, ar trebui să cereți sfatul cuiva care nu este implicat direct în această problemă sau care nu are nimic de văzut cu locul tău de muncă. Indiferent cum, deși pe partea asta, dacă vorbim de muncă, același lucru ți se cere, să vezi lucrurile reale, să vezi lucrurile din punctul ăsta de vedere logic, rațional și clar. Ce ar mai fi de spus în dragoste, de exemplu? În dragoste, la situația actuală, posibil să ai, cum am mai spus, o persoană destul de autoritară în viața ta, o persoană dură,
care încearcă poate să domine mai mult. Și atunci, în acest caz, se cere moderație chiar din ambele părți, pentru că poți fi tu sau poate fi această persoană care să aibă un comportament un pic mai dur. Bun, haideți să începem cu luna iulie. Pe partea profesională, ce se va întâmpla de-a lungul lunii iulie? Și avem steaua. Steaua care ne vorbește despre anumite dorințe relaționate cu viața profesională, posibil să unii dintre voi care sunteți în căutarea poate a unui nou loc de muncă, să obțineți acest loc de muncă destul de bun, sau cei care sunteți lucrați deja, sunteți angajați, apare oportunitatea unei avansări. Dar cumva această avansare sau orice parte pozitivă care apare pe partea asta profesională este ceva ce tu îți dorești de multă vreme. Și ceva la care tu nu ți-ai pierdut speranța că vei obține. Nu știu dacă vă spune ceva, eu îmi fac datoria să vă spun, poate semnul vărsătorului, să vă zică ceva, care să aibă ceva implicație cu locul de muncă. Și avem planeta Uranus. Planeta Uranus care ne vorbește de un pic, nu știu, un comportament care, cum bine am văzut, deranjează. Cineva vă deranjează. Și ce aș putea să zic, pentru cei care veți reuși să obțineți un job nou, va fi pe o lungă perioadă de timp cu Uranus. Da? Mergem mai departe. Pe partea banilor. Pe partea banilor avem acest paj de bâte. Paj de bâte care ne spune că dacă ai avut probleme financiare, e posibil să apară poate un credit, un împrumut pe care voi l-ați fi dorit, sau se mai pune ceva bănuți la salariu, sau pur și simplu apare un câștig neașteptat, nu este el foarte mare, dar cumva îți va echilibra un pic situația economică, situația financiară. Da? Și avem aici zodii de foc. Poate să aibă ceva implicație berbec, leu sau săgetător. Pe partea dragostei avem Marea Preoteasă, care ne vorbește despre intuiție. Ei, Marea Preoteasă ne vorbește foarte mult de magie, de o perioadă magică, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, o perioadă destul de sensibilă apare de-a lungul lunii iulie pentru cei care sunteți deja într-o pereche. Eu aș mai spune ceva, sunt anumite lucruri care voi poate nu le spuneți. Sunt anumite lucruri care le țineți pentru voi, poate din considerentul că nu este momentul acum să spuneți, dar în general, vorbind în general la nivel de pereche, lucrurile sunt destul de bune. Poate numai cei care, aș zice eu, care nu reușesc să ajungă la un consens în relație, e tocmai pentru că ceva nu se spune. Ceva nu se spune, posibil de voi, posibil de persoana voastră. Este ceva în interiorul fiecăruia. E posibil poate voi să vă folosiți intuiția foarte bine și cumva să simțiți ce își dorește celălalt. Poate să fie și acest lucru. Oricum nu este foarte rău aspectată, nu aș zice eu că nu e ceva de speriat. Iar pentru cei care sunteți poate singuri, Marea Preoteasă vine cu același magnetism
care, nu știu, pentru cei singuri în această perioadă pur și simplu veți atrage privirile. Imaginați-vă că mergeți așa pe stradă și efectiv privirile se întorc după voi. Aveți o încântare specială. Așa că eu zic că șansele ca voi să găsiți pe cineva nu este foarte greu de obținut. Pe partea sfatului, cărților, ce sfat au cărțile pentru voi, dragilor, pentru această lună iulie? Păi avem Asul de Cupe. Asul de Cupe care ne vorbește de dragoste, de sentimente puternice, de reînnoire, de un nou început. Posibil pentru unii dintre voi să aveți parte de un proces de renaștere de sentimente. Există șansa ca unii dintre voi să aibă o reconciliere poate cu perechea lor. Sau alții dintre voi să aflați că veți fi părinți. Sau poate chiar să vină pe lume deja în luna lui iulie, să vină un copilaș în sânul familiei și cumva să aveți parte de această explozie de sentimente și de, cum să spun eu, de bucurie. Asul de Cupe, mai ales pe partea dragostei, ne vorbește de o conexiune foarte profundă, foarte puternică și foarte profundă. Dacă vorbim poate de bănuți, de asemenea ne poate vorbi de noi șanse de avansare sau de un nou loc de muncă. Cum de asemenea unii dintre voi puteți avea șansa, ar trebui să căutați. Puteți avea șansa să găsiți ori întâmplător în vreo haină veche, în vreun sertar de la dulap, să găsiți ceva bănuți. Uitați de vreme și de timp sau pur și simplu mergând pe stradă să găsiți o bancnotă sau o monedă, ceva. Este foarte bine, cum să spun eu, aspectată partea asta cu întâmplarea și mai ales pe partea asta material. Haideți să vedem ce număr angelic. Iar sfatul, iar era să uit, sfatul cărților este să te bucuri de toate aceste lucruri. Viața este prea scurtă ca să ne gândim numai la probleme și să ne gândim numai la ce e mai rău. Și din câte vedem aici, coincide foarte, foarte mult cu acest turn care ne vorbește de un succes care vine în urma efortului tău. Deja ți-ai construit acea bază solidă și pentru o perioadă de timp, în sfârșit poți să te bucuri de rezultatele muncii tale, ale efortului tău, ale implicării tale. Hai să vedem un număr, te rog, angelic pentru zodia Scorpion. Un număr pentru zodia Scorpion, te rog. Și avem numărul 24. E posibil ca pentru unii dintre voi data de 24 iulie să aibă o însemnătate sau poate unii dintre voi sunteți născuți într-o zi de 24, indiferent de lună, iar mesajul ăsta să meargă strict către voi. Indiferent cum, 24, care poate fi transformat într-un 6, eu aș zice că ori pe data de 6, ori pe 24, ceva important se va întâmpla în viața voastră. Haideți să vedem ce ne spune acest mesaj, acest număr angelic. Se spune așa: tu ai o inimă de aur și ești foarte abilă de a menține relațiile echilibrate și stabile. Ești loial, mai ales față de persoanelor dragi și le poți asigura protecție în același timp. Deci pe cât îi iubești, pe atâta le poți acorda acea protecție de care au nevoie. Sunt generoasă, sunt generos. Cumva mesajul ăsta trebuie să ajungă, e cu dedicație,
la cei care se regăsesc desigur în această lectură. Și eu aș spune, încă aș mai adăuga ceva. Mesajul acestei cărți aduce într-adevăr foarte mult cu caracteristicile Scorpionului, și anume faptul că sunt în stare de orice atunci când e vorba de persoanele dragi din viața lor. Pentru că sunt foarte dedicați celor dragi, persoanelor unde ei au investit sentimente. Haideți să vedem acum. Inițiale de nume, prenume, pseudonime, porecle de persoane care pot interacționa cu voi în această lună iulie. Da? Inițială ce înseamnă? Prima literă a unui nume. Și avem litera R, litera G, litera J, încă o dată se repetă litera J, litera V și litera E. Acestea sunt inițialele numelor, prenumelor, poreclelor sau pseudonim de persoane cu care voi veți interacționa sau care poate le veți cunoaște de-a lungul lunii iulie. Bun, dragii mei din Scorpion, aceasta a fost lectura pentru luna iulie. Eu vă mulțumesc ca de obicei pentru prezență. Nu uitați, lăsați un like, un comentariu, abonați-vă dacă nu ați făcut-o deja. Eu oricum vă aștept cu mare drag pe toți la fiecare lectură. Vă urez să aveți o lună iulie liniștită, plină de căldură umană, plină de energie pozitivă, iar până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!